How long you stay here? 2 weeks. 2 weeks. Yeah, long time. Yeah, long time. So it will be blue? Yeah. You say like the very blue. Same. Sunt fetițele astea mici care dansează și care în spate niște bebeluși de câteva luni, cred. Mai devreme am fost în piața locală din Sapa și pe lângă multe verdețuri și carne am văzut ceva care ne-a șocat, efectiv. Și ni s-a tăiat tot și n-am mai filmat nimic și am plecat. Vă salutăm din aeroportul din Chiang Mai. Vă spuneam în primul vlog din Thailanda faptul că ne vom întoarce în Vietnam după o lună. De fapt, de asta am și venit în Thailanda, pentru că viza noastră de 3 luni pentru Vietnam urma să expire, așa că am părăsit țara, urmând să revenim cu altă viză înapoi în Vietnam. Asta am și făcut, ne-am luat din nou viza și acum suntem în aeroport, avem un zbor din Chiang Mai până în Hanoi. O să stăm în Hanoi o noapte, după care mâine dimineață avem un autocar spre nordul Vietnamului, spre granița cu China, în regiunea Sapa. Zonă montană pe care am așteptat de mult să o vedem, doar că n-a fost o perioadă bună, pentru că a fost sezonul musonic și au fost inundații, alunecări de teren pe acolo. Acum sperăm să fie tot în regulă. Mai avem puțin și ne îmbarcăm, o să fie tot un zbor cu AirAsia, pentru că astea sunt cam cele mai convenabile pe aici. Avem o întârziere de 30 de minute. Deocamdată. Sperăm să nu se mai adune. Și poate recuperează, că atunci când am venit, a venit mai repede cu jumătate de oră. Am ajuns în Hanoi. Ne-am luat cazare pentru o noapte în același loc în care am stat și data trecută când am fost în Hanoi și o să luăm un autobuz și o să mergem la cazare. Am stat la coadă foarte mult la emigrări. Am ajuns la cazare, vă spuneam că e aceeași. Plătim aici 80 de lei pe noapte. Ați mai văzut apartamentul ăsta și în vlogul din Hanoi, doar că acum stăm la etajul 8 în loc de 3. Am făcut cei drept 50 de minute, o oră cu autobuzul. A fost trafic de la aeroport, doar că măcar am plătit 1,50 lei în loc de 70 de lei. Și cu taxe am făcut mult pentru că e trafic și că e mașină, că e autobuz, tot stă în trafic. Așa că ne vedem mâine dimineață când luăm autocarul spre Sapa. O să fie un sleeper bus cu 2 locuri, așa că stați cu noi să-l vedeți, pentru că și noi suntem foarte curioși să vedem cum e. Bine ați venit la noi în garsonieră. Avem loc suficient. Da. Acum am ridicat spătarul, pentru că altfel e pat complet. Da, încăpem. Asta are 90 de centimetri lățime Da. și lungime 1,80. Deci Încap și tu cu picioarele, e ok. Da, la mine e până în... Capăt. Da. Și aici avem o jaluzia. Opa! Da, e foarte greu să se... Da, chiar jaluzia. Da. Deci nu e așa... Păi de am zis că suntem ca în garsonieră. Da. Mai ales cum sunt acum garsonierele alea de 8 metri pătrați. Da. Cum am văzut pe la București, Cluj. Da, asta are 2 metri pătrați. Până în Sapa am plătit Cam 80 de lei, 80 un pic. de persoană. Nu de persoană. Asta e o cabină. Da, asta, cabina asta. Wow, deci 40 de lei de persoană. Da. Bine, cu ceva ofertă. A fost ceva ofertă, da. Că am Pe dat aplicație. bilet online. Ne-au dat o păturică și apoi și șervețele.
Și în spate aici unde s-a ridicat spătarul am pus rucsacii ăia mici. Da, și ok, chiar e ok. E foarte curat. Astea tot timpul sunt curate, slipper basurile. Cel puțin noi n-am dat de niciunul în care să nu fie curat. Aici e și un televizor, dar nu știu dacă merge. Și trebuie să avem și internet, nu? Da, e aici parul în spate și aici poți să suni. Dacă vrei să-ți vină băiatul cu ceva să te ajut, nu știu, să-ți dea apă, să-ți dea drumul la aer, nu știu. Acolo e priză USB. Da, și mai sunt și în spate. Acolo mai e un cuier. Avem și căști. Și mai e un cuier și acolo la capul tău. Da, și acolo e lumină. Da, că poate mergi și noaptea. Noaptea trebuie să mergi pe ăsta, uite, așa. Da, chiar e ok. Sus sunt locuri de persoană. Deci sus stă câte persoană maxim și jos câte două. Să nu cumva să cadă doi de sus, cred. Da, probabil. Da, bună idee, da, probabil că asta e. M-am gândit. Deci același spațiu pentru două persoane. E jos și pentru o persoană sus. Da, chiar stăm bine. Da, da. Adică o să fie ok, 6 ore. Deci ăsta e spațiu cam cât avem noi cortul cu care mergem pe munte, așa că nu... Că inițial O, da, păi da, în cort nici nu pot să stau, adică e mult mai jos. Nu mă refer la... Lățime? Da, da. Câte locuri de dormit, cum ar veni. Când ajungem în Sapa, ar trebui să avem transfer până la cazare. Da, așa am ales eu când am la bilet. Acum vedem dacă respectă. În cazul în care ați văzut asta mai devreme, o avem cu noi o bandă din aia de hârtie. O avem cu noi pentru că s-a întâmplat să fie stricat ăsta de la aerul condiționat și să vină aerul direct în cap, să nu pot să-l opresc. Și merg cu ăsta după mine ca să pot să lipesc acolo toată treaba și după să dezlipesc în cobor. Bine, noi asta folosim pentru când punem plasă de țânțari. Da. Dacă stăm la cazare mai mult de câteva zile. Pentru că în Asia nu am găsit nicio cazare care să aibă plasă de țânțari la geamuri și dacă stăm mai mult lipim plasa de țânțari cu bandă de hârtie. Și o iau cu mine și în autobuz în cazul în care trebuie să lipesc la de aer condiționat. Că dacă mergi 6-8 ore cu aerul ăla în cap, după aia ești înfundat tot. Pe prima dată așa am mers, fără să se poată opri aerul și nu era bucata aia de plastic. Chestiile astea uneori sunt stricate. Păi și acum, uite. Și acum e asta, da, pot să o pun cumva așa încât să stea. Gata, am ajuns la cazare după 7 ore aproape. Da, am făcut 7 ore, nu chiar 6. Bine, de când am plecat de la agenția autocarului, pentru că de când am ieșit din Hanoi, cam 6 ore am făcut. Bine, aici, în ultima parte, după ce am ajuns în zona montană, au mers mult mai încet, pentru că sunt foarte multe serpentine. Da, primii 300 km aproape sunt pe autostradă, până aproape de granița cu China, și după care e un drum în serpentine și multe zone cu pantă și destul de... Am văzut terasele de orez. Da, nu prea mai au toate orez, dar o să vedem. Dar le-am văzut, de când voiam să văd asta. Cazarea noastră e foarte drăguță. Da, arată bine. E o cameră așa micuță, dar primitoare. Nu e micuță deloc. De ce micuță? Nu chiar micuță, dar vreau să zic că e doar o cameră, nu mai avem bucătărie. Aici nu prea sunt. E hotel, nu am găsit apartament. Am luat pentru o săptămână și o să vedem după dacă mai prelungim în funcție de cum e vremea. Pentru că dacă nu apucăm să facem ce vrem să facem din cauza vremii, probabil mai stăm, încă nu știm. E foarte ceață. De fapt, așa am înțeles că Sapa înseamnă orașul în ceață. Din sau ceață, da. unde e permanent ceață și atunci zilele fără ceață sunt sărbătoare. Cam atât de ceață e. Bine, e și spre seară, dar nu se vede tot orașul în față. Da, e ok cazarea. Momentan sperăm să fie ok și cu temperatura interioară, că aici sunt cam 21 de grade ziua și cam 17 noaptea. Da, bine, mie îmi place. Când m-am dat jos din autocar și am simțit aerul ăla așa rece și umed, parcă e altă treabă. Da. Bine, oamenii aici se îmbracă. Ai văzut că... Aveau geci, dar tot în șlapi. Da. Deci cam cum erau la Dalat. Da. Cât plătim aici? 100, cât vine aia? Deci cam tot așa $18 pe noapte, în medie. Deci
vreo 80 și ceva de lei, cu mic dejun inclus. Deci cam asta pentru moment. O să mergem mâine, probabil, să vedem ce prin oraș. Acum mergem doar să căutăm ceva de mâncare și oricum se întunecă și nu o să vedeți mare lucru. E și ceață. Da. Uitați-vă ce zi frumoasă avem! După 2 zile aproape în care nu vedeam mai mult de... zile. Două, prima care am ajuns și încă întreagă. Când am venit ați văzut și voi că nu se vedea nimic în jur. Ieri a fost la fel toată ziua, n-am văzut nimic. A și plouat toată ziua. Ceață și a și plouat, am ieșit doar puțin cât să mâncăm. Și astăzi de soare am văzut și noi prima dată de la balcon cum se văd munții. Deci nu știam că avem munți așa înalți, așa aproape de cazare. Da, ideea e că și azi noaptea a plouat torențial, doar că acum, după ora 10-11, a început să se mai împrăștie norii și acum e senin în mare parte, dar... E foarte capricioasă vremea. Eu știam că e capricioasă vremea la munte, dar aici parcă și mai și... Nu asta, dar ziceau că cumva perioada musonului s-a prelungit foarte mult și Da. anul ăsta sunt atâtea multe ploi în nordul Vietnamului, în nordul Thailandei, ca niciodată. Adică o lună, aproape o lună în plus de muson, ceea ce e complicat cu turismul, pentru că acum era vârf de sezon pentru străini. Când ne-am trezit, la fel, era foarte ceață, nu vedeam nimic. Wow, ce flutură! După s-au împrăștiat norii și am văzut priveliștea aia frumoasă. M-am dus să mă spăl pe dinți, m-am întors înapoi și era din nou ceață. Deci se schimbă așa, din minut în minut. Asta e centrul orașului. Îmi place foarte mult că e un orășel așa micuț și putem să-l vedem. No, Thank you. No, today is the city. No, not sure exactly. No? Not sure. 2 weeks. 2 weeks. Ruby! Yeah. E foarte turistic orășelul, Da. dar îmi place cum arată. Da, arată bine în Adică partea... din ce am văzut așa pe chat ieri. Da, și acolo sus, uite, vezi ceva punct de belvedere, cred că trebuie să vedem și noi Cam ce putem să ajunge facem la prin zonă. puncte de belvedere de lângă oraș. Da, doamnele se ne opresc de fiecare dată când ieșim și stăm 2 minute într-un loc. Pentru că din asta trăiesc, vând tot felul de țesături și produse de obiecte de artizanat. Și prima dată te întreabă dacă faci shopping, după care te întreabă dacă faci hiking mâine sau poi mâine, după care, dacă tot spui nu, te întreabă dacă vrei happy flower. Adică dacă vrei să fumezi iarbă. Deci știu că e ilegal cannabisul în Vietnam. Ei cultivă mult cânepa aici în zonă, dar o cultivă pentru țesături. Se vede că e foarte turistic orășelul pentru că sunt hoteluri lângă hoteluri. Hello. Hello. Romania. How long you stay here, Sata? Maybe 2 weeks. We don't know yet. Maybe 2 Take care. weeks. You work in Kaka village? We don't have a plan yet. We will see. It depends on the weather. Nice to meet you. And you? What's your name? Lau. No, Nice to meet you. See you later. See you again maybe. We stay 2 weeks here. 2 weeks. Hello. what's your name? Lau. You? Andrea. Oh, nice to meet you. Nice to meet you too. Yeah, how long you stay here? 2 weeks. 2 weeks. Ruby. Yeah, long time. Yeah, long time. Yeah, hopefully the weather will be sunny. Yeah. Only sunny, beautiful. Hmm. Yeah. You are walking? Yeah. Yeah, yesterday was raining, so today Yeah. walking to the... You today the volley running, the running, no running, sunny. No rain Yeah. today. Okay, Yeah. nice, good to know.
Nice to meet you. Nice to see you. Yeah, yeah. Te rețup al vei cu noi acum? Nu știu. Când am dat ne întoarcem oricum. Că nu o să merg foarte mult în jos, că va fi... Asta e chestia, că nu prea știi dacă vor să fie prietenoase sau vor să vândă ceva și... Deci asta era chestia, voiau să ne vândă suveniruri, că umblă cu poșetuțe, cu tot felul de chestii pe ele și încep să scoată. Și nu prea-ți vine să te oprești la toate, că nu vrei să cumperi. Și dacă vrei, cumperi odată și gata. Doamnele astea care tot vând suveniruri sunt îmbrăcate într-un anumit port tradițional, ați văzut asta? Și asta pentru că în regiunea Sapa, în oraș și în satele din jur, sunt mai multe grupuri de minorități etnice venite din sudul Chinei, care încă duc un mod de viață tradițional, din generație în generație și au porturi diferite, tradiții diferite și asta e fain, că e o zonă culturală foarte diversă. Și aici e plin de lampioane, dar sunt diferite față de cele pe care le-am văzut în Hoian. Astea au altă formă și au motive tradiționale. Am văzut și la noi, la cazare, în hotel, pe mijloc, pe scară, de sus până jos, erau lampioane din astea. Hello, I can. Hello, no, thank you. Arată super frumos orășelul. E turistic, dar îmi place cum arată. E micuț, dar cochet. Da, se pare că în Sapa sunt în jur de 160 de zile pe an doar cu ceață. Și clima aici e diferită față de restul țării, pentru că aici e mult mai frig, au iarnă, au și ninsoare câteodată și e mai tot timpul ceață. E și o bisericuță catolică aici în centrul orașului. E din piatră, are și vitralii. E din 1930 și a fost construită de francezi. Deci din perioada în care Vietnam a fost colonie franceză. Acum suntem într-un parc lângă lacul Sapa, tot în mijlocul orașului. Uite ce frumos se văd crestele în jur. Și așa un pic cu nori. Da. Se vede că fac turism dinainte de 2000. Chiar dacă nu turism la nivel internațional, că nu se știa neapărat de Sapa ca destinație pentru turiștii din alte țări, dar clădirile sunt aranjate, sunt foarte multe agenții de turism care oferă tururi. Mi-amintește oarecum de Dalat, pentru că e și aici lacul ăsta, dar e mult mai turistic aici. Adică în Dalat veneau mai mulți turiști din Asia și cam atât. Da, mi se pare mai aranjat Dalatul. Mai aranjat? Da, mult mai aranjat. Adică mai ales acolo în centru era ca... De asta se ziceau că e mica Elveție din Vietnam, pentru că de la senzația de oraș foarte aranjat, curat. Aici mai sunt. Nu mizerie, nu că e mizerie, foarte curat. Aici e un mix așa de clădiri foarte renovate sau moderne sau noi sau cu o arhitectură din asta clasică și printre ele mai sunt clădiri mai... Specific vietnameze. Da, și mai puțin renovate sau care sunt părăsite, poate, nu știu, nu neapărat că stă cineva în el acum. Adică, da, pentru mine Dalat era mai, mi se părea mai aranjat, mai... Mie îmi place mai mult aici, doar că nu-mi place faptul că e așa de turistic. E mult mai mare orașul decât Dalat și mai multe lucruri de făcut. De aici, asta cred că e Cânepă. Asta e Cânepă? Da, asta miroase tare. Nu se miroase iarbă pe aici și nu știam de unde. Happy flower. Da, așa arată floarea de Cânepă. Frunza așa arată, nu?
Frunza da, dar nu știu floarea, adică nu... Bănuiesc că asta miroase așa tare, că treci pe aici prin parc și nu e nimeni. Da, și miroase iarbă. Da. Nu știam de unde e mirosul ăsta așa puternic. Mă și uitam în jur, nu e nimeni pe aici care să fumeze. Și... Da, asta e cânepa. Așa cred că e floarea. Dar nu știam că arată așa floarea. Nici eu, da. E plant ornamental aici. Nu știam de unde e mirosul așa puternic de... Eu am crezut că fumează careva pe aici, că dacă Da. vând... Da, dar mă uitam unde, că nu e nimeni, nici pe trotuar în față, nici în spate, nici pe malul lacului. Și tot venea mirosul așa tot mai puternic. Am venit să mâncăm. Micul dejun îl avem la cazare, după cum vă spuneam, și e ok, e chiar ok. Adică primim în fiecare dimineață o hârtiuță cu opțiunile pe care le avem și bifăm acolo ce vrem să comandăm. Avem vreo 6 variante, în general sunt ouă, mai sunt clătite, fructe, ceai, cafea și chiar ok. Și micul dejun îl avem de la cazare, după care mai mâncăm ori cina, ori prânzul în oraș, în funcție de cam ce facem în ziua respectivă. Și acum am venit la un restaurant care e vegetarian. Și ne-am luat ceva noodles cu tofu, ciuperci, cred că e pok choi. Asta pe aici. Adică așa pare. Pare că e pok choi. Ar trebui să fie bun. Adică varză chinezească. Prețurile sunt ok, adică ăsta costă 50.000 de dolari, adică undeva la 7, nu, cât? 7-8 lei? Da. 9 lei? Am vrut să-mi iau fă, adică ciorba lor tradițională, că am găsit fără carne, doar că o dau doar la micul dejun. Deci trebuie să venim în... Dar dacă am micul dejun la cazare, e ciudat că îți dau stupa la micul dejun. Și după nu mai pot să o comand. Bine, poate depinde de restaurant. Poate că dacă mergem la altul o să găsesc. Da. Că tot am vrut să mănânc de când suntem în Vietnam, să mănânc fă. Dar n-am găsit fără pui sau vită. Și aici era din asta vegetariană. Dar așa, în general, din ce ne-am uitat pe meniuri, pentru că sunt meniurile afară și nu trebuie să intri neapărat în restaurant ca să vezi meniu, sunt ok prețurile, adică cam cum sunt în general în Vietnam. Nu-i mai scump aici, chiar dacă e stațiune și... Nu stațiune, dar e o destinație așa turistică. Sunt foarte multe restaurante. Da, foarte multe restaurante, foarte multe opțiuni, sunt foarte multe restaurante și vegetariene și probabil că o să le tot schimbăm. Mai devreme am fost în piața locală din Sapa, pentru că aveam de gând să filmăm și acolo și să vă arătăm cam ce vând oamenii, pentru că sunt anumite lucruri diferite, sunt tot felul de rădăcini, carne uscată de bivol, lucruri pe care ei le consumă aici în nordul Vietnamului. Sunt tot felul de plante medicinale cu care ei își fac băi și pe lângă multe verdețuri și carne am văzut ceva care ne-a șocat, efectiv. Și ni s-a tăiat tot și n-am mai filmat nimic și am plecat. La un moment dat era un animal pârlit și n-am știut exact ce e. Prima dată am crezut că poate e un vițel mai slab, dar după am văzut colții și era practic carne de câine pusă la vânzare. Un câine întreg, pârlit, pus la vânzare. Nu pot să zic că nu știam că în Asia se mai mănâncă, se mai consumă carne de câine. Dar până nu vezi cu ochii tăi câinele ăla pus la vânzare, nu știu, parcă nu... Și am căutat pe internet să vedem cam care e situația, adică se consumă în mod frecvent aici sau în Vietnam. În general, în Vietnam noi n-am văzut asta deloc. Și se pare că aici, în nordul Vietnamului, se mai consumă. Ne gândeam noi că poate și pentru că sunt minorități stabilite aici care sunt venite din China. Și chinezii oarecum mai mănâncă carne de câine. Se pare că aici, în zona asta, se consumă de când era război și foamete, pentru că se pare că asta era singura lor cale ca să supraviețuiască, nu se mai cultiva nimic și doar asta puteau să mănânce. Iar acum se consumă destul de rar, dar se consumă mai mult ca o superstiție, să spunem. Ei consideră că
mâncând această carne, se protejează de rău. Adică rolul câinelui este de a proteja de dușmani, de sursele răului. Și atunci, dacă mănâncă această carne, e un fel de a se proteja de răul care poate să le afecteze familia sau cei dragi. Și, deși nu este o carne ușor de consumat, pentru că am citit într-un blog al unui vietnamez că el mânca când era mic din cauze economice, din cauza faptului că nu aveau bani să consume alte produse normale, să zic așa. Și ulterior el a încetat să mănânce, dar familia lui mănâncă în continuare, adică bunicii și străbunicii. Și pentru a fi ok cu stomacul, pentru că e o carne foarte, nu știu cum să zic, dură sau Greu tare. de sau digerat, da. Se bea un alcool specific din nordul Vietnamului. Un tip de alcool, un tip de țuică, probabil că e, Da. foarte puternic, care se bea imediat după ce se consumă carnea respectivă, pentru a fi ușor digerabil la stomac. Și nu e, deci carnea de câine, din câte am citit acolo, nu e consumată zilnic sau nu e un meniu frecvent folosit. Doar la anumite sărbători, să le zic așa, perioade de diferite sărbători locale sau când au ei anumite probleme în familie, adică cumva când simt că un rău le afectează familia și atunci încearcă cumva să folosească această, nu știu, superstiție sau cum se spun. Da, e o superstiție. Dar bine, eu după ce am văzut câinele ăla și am văzut colții și capul așa cu totul, n-am mai vrut să mai intru deloc. Da, erau câini întregi, practic. Da. Ideea e că n-am văzut câini mici, adică sunt câini de anumită dimensiune și cu colți, ca și cum ar fi câini de pază, de protecție, care au rolul de a... Am văzut capul ăla și cu colți. Dacă vedeam tăiat, nici nu știam ce e. Că nu ne dădeam seama. Că ei mănâncă și carne de bivol aici și aia e mai închisă la culoare, nu știi. Dacă n-am văzut capul ăla și după și labele, am zis gata, ăsta e clar. Astăzi am pornit spre un punct de belvedere deasupra orașului. Am ajunge pe la 1900 de metri altitudine, nu foarte sus față de oraș, dar probabil merită să urcăm ca să avem așa o priveliște frumoasă. Da, e un munte, se numește Ham Rong și e un parculeț amenajat, în mare parte până pe la 1700, cred că și după aia ar fi o potecă, dar nu știu dacă, să vedem dacă putem ieși din zona amenajată, dacă nu e cumva gard. Și nu prea e lume pe aici, e frumos, e liniște. Și se plătește intrare, 70.000 de dongi, adică aproximativ 13 lei, cred că vine, cam așa. E foarte îngust aici. Da, da. Am făcut poteca printre stâncile astea. Păi tu trebuie să te aflezi, bine și eu. Dar ce interesante sunt stâncile, cum au goluri printre ele. Opa. Oio! Mersul piticului. Eu nu mă așteptam să fie așa pe aici. Adică e fain. E fain. Eu mă gândeam doar că o să ajung la un punct așa mai sus și văd orașul, da. E fain pe aici. Da, am făcut poteca asta printre stâncile astea foarte înalte și Păi se vede că e scobită verticale. Da, păi e calcar. cu e ceva dalta. care se poate destul de ușor sculpta. Vezi să nu aluneci, că sunt cam alunecoase astea. Wow, uite și aici cum e de... Opa, da, în afară de partea de care e așa ca o grădină, după aia e interesant. De Păi, fapt, de asta e un aia, fel de grădină botanică sau ceva. da, de asta percep taxă de intrare, că e mai amenajat așa un pic. Vezi ca pe aici. A, uite aici, cred că e ipoteca aia care merge spre traseul din afara grădinii. Da, uite ce scrie, cum se numește muntele Ham Rong, făcut din pietre.
Da, acolo sus ar trebui să vedem dacă reușim să ajungem. Mergem? Da. Până mai sus, nu știu dacă e potecă chiar până sus, dar... Păi nu e atât de mers. Gata, am ieșit din porțiunea amenajată și acum ar trebui să urmăm poteca până sus. Da, așa cred. Da, practic aici mai sunt niște cătune de astea, niște case respirate și cam atât. Noi am văzut pe hartă un punct mai înalt și am văzut că e ipotecă pe Maps.me, așa că de ce nu? Am făcut cam jumătate din traseu. Deja se vede orașul bine în spatele nostru. E mult mai mare decât pare când ești jos, mult mai întins. Și sunt și puțin nori, așa, e faină priveliștea. Nu mai e nimeni pe aici. Nu pot să zic că e foarte fain drumul, dar măcar se vede frumos de sus. Ne Iată că oprim acum se acolo. văd terase și în partea cealaltă, pe versantul opus al orașului. Vezi că sunt multe și acolo. Da, se văd terasă și foarte multe sere. Nu știam că sunt și aici. Multe sere, ca și la Dalat. Dar așa în trepte. Aici e casa cuiva. Da? Păi eu... un iaz ceva. Ah, ok. Oare mai vin oameni pe aici? Sau sunt doar ei? Și acolo cred că la poarta din față ar trebui să facem stânga. Hello! Hello, xin chào. Romania. You supposed to say to Mama, okay? You for talk? I'm wrong, I'm wrong. Oh. I'm wrong. Oh. Pic. You can't, you had it? Oh, you did? Come back. They did? Mhm. You're joking. No joking. Mama, Ce zici că glumești? Da, da. keep it. No. Ia una ca să o ajutăm și atât. Ok. Put it tea. One, Just one one. ten. Yeah. Ok. Nu putem să luăm de la toate, dar Aici așa nu sunt. aici nu prea ajunge. You hungry? You got me hungry. Okay, You okay. to eat. Alegeți ce vrei tu, una verde. This one. Yeah. Aici nu prea vin Ok, turiști, mama, îmi pare rău de ea. Uite ce mâinile, vezi? Da, vezi, ei vopsesc cu indigo hainele No, oh, yeah, this și de asta better. are mâinile așa colorate. Come on. This is indigo? Yeah, me indigo. Where is the plant? Which one? Huh? Yeah. Ah, ok. Yeah, you come back, but you look more. You like, you come me, you look for me more. Sus, acolo, e grădina aia. Ah, ok, ok. Yeah, yeah, yeah. Deci au plantație de indigo. Yeah. One moment. Okay, you come back, look. One moment. Hai să dau și două Yeah. de astea. You come back, you look how to do. Ok. Dar chiar vreau să văd cum arată planta aia. Că m-am tot uitat după ea. Aici, Are acolo, ea? în grădină. Ah, ok. Și mă duc pe acolo pe la ea prin grădină? Ah, deci asta e. I want to try. So it will be blue? Yeah. You say like the very blue. Same. Ah, okay. Yeah, they do the same.
Later you go, you look at sing. Ah, ok. Deci cu cât frec mai mult astea în palmă, se închide la culoare. Yeah. One more. I have one more. Yeah. Okay. See you, come back. Yeah, so you come back. Și acum să vă explic ce tocmai s-a întâmplat, că poate nu a înțeles nimeni. Aici, în Sapa, minoritățile etnice, vă spuneam că sunt renumite pentru țesături. Și ei cultivă în mare parte cânep, bumbac, fac țesăturile, după care le colorează natural cu planta de indigo. Asta e planta. După ce strângi foarte mult așa și... Da, uite că deja e tent albastru pe mâini, chiar că e verde acum, da? După ce strângi foarte mult frunzele în mână, deci frunzele, nu floarea, Da, da. începi să devii verde, după care se transformă în albastru. Și îmi zicea doamna, cu cât fac așa mai mult, cu atât o să devin mai închisă la culoare. Pe de ce mâini avea ea săracă acum Da. erau... Și țesătura la început e alb, așa, bej, cum sunt țesăturile astea de cânepă, după care se scufundă în vopseaua asta naturală, în pigmentul ăsta de 20 de ori. Și se și pune la uscat, se bagă iar în vopsea, se pune la uscat și tot așa, până devine albastru închis indigo. Așa au ei majoritatea porturilor aici. Diferă puțin motivele de la un grup etnic la altul, dar majoritatea au hainele de culoarea asta, indigo. Interesant, nu? Da, da, interesant că tu ziceai că le găsești pe marginea străzii, că așa ziceau alte doamne din astea ghizi care erau pe... Văd că au plantație, da, deci nu seamănă... Eu m-am uitat pe internet să văd cum arată planta de indigo. Indigofera și ceva, o să scriu aici. Și avea frunza cam ca și salcâmul. Și Da, eu la un după moment dat alea cât ai mă zis. uitam, da. Și era o floare așa asemănătoare cu asta de pe aici. Da, ca un, Uite cu asta. da, ca un ciorchine cumva. Da, exact. Și mă tot uitam după alea. Și știam că trebuie să îmi fac așa frunza în mână, ca să dacă mă Da, noi colorez, am făcut astăzi niște frunze pe drum, nu dar se întâmpla nimic. era doar o... Hai că o să arunc asta ca să nu devin ca Shrek. Dacă nu știu după aia cât de repede se duce mâna. Da, ai văzut, culoare de ele mână. toate doamnele astea au mâinile așa. Da, da, am dus în oraș și... Toate femeile astea au mâinile așa colorate. Și unghiile, nu știu cât se mai duce. Dacă tot asta fac în fiecare an, Da. nu știu dacă se mai duce. Da, și acolo acum merge spre vârf cumva, nu știu dacă o să ajungem chiar pe vârf, că pe hartă nu apare potecă până în vârf, dar acolo undeva în față ar trebui să fie vârf, mai vreo 10 minute. Deci eu chiar nu știam că există chestia asta. Deci pigmentul ăla indigo, Da, cu care faci și ștampile. Asta Acum e nu o știu dacă chestie nu sunt naturală. toate, nu sunt și chestii artificiale, Nu chimice. știu, poate exportă ei sau... Că e răspândită în Africa și în Asia de Sud-Est, planta asta. Doar că văd că sunt mai multe feluri. Nu știu, m-ar mira să... Cum era și cânepa aia din parc, din oraș. Că nu arată ca și cânepa aia, știi? Da, da. Dar frunza e la fel, mirosul e la fel, doar floarea poate nu seamănă. M-a întrebat câți ani am și i-am zis că 29 și eu spus că arăt foarte tânără. 4 copii are tanti. Mai vrea să facă unul. Am ajuns unde voiam să ajungem, Da, suntem sus la 1900, cam așa. doar că a venit norul ăsta. Vedem terasele de orez în față, dar voi nu știu dacă le vedeți. Da, că e așa un fel încărcat atmosfera cu un fel de praf și nu prea se vede bine. Dar e foarte frumos de aici, se vede tot și în partea opusă. Și după ora prânzului, deja că acum cred că e ora 1, cam așa, 1:30, vin cam tot timpul nori de pe vale. Mi s-a mai închis mâna la culoare, palma. Tu știi ce mă gândeam? Ce? Cu asta poți să vopsești ouă de Paște. Păi normal, dacă vopsești... Și nu mai e toxic sau chimic. Faci niște ouă albastre de toată frumusețea. și verzi. Uitați-vă unde suntem! Asta cred că e cel mai frumos punct de belvedere asupra orașului. Se vede tot de aici. Și tot orașul în jur și terasele de orez și serele.
versanții din față. Deci neapărat dacă veniți în Sapa, să aveți în vedere punctul ăsta de belvedere, muntele Hamrong. Asta dacă prindeți zile cu soare, pentru că și noi am stat câteva zile până am prins vremea asta. Uite, acolo sus am fost. Acolo, exact acolo, nu? Arăt bine, da? Da. Nu, invers. Acolo, la mai înalt. Pe cuma dragonului, că așa se numește, cred că. Că rang înseamnă dragon, parcă și ham s-ar putea să fie munte. Da, am coborât ceva. Dar am meritat. Deci acolo de la grădina amenajată, unde se plătește taxa de intrare, am mai mers 2 ore până sus, dus întors. 2 ore, nu? Cam așa. Deci să aveți în vedere în cazul în care vreți să urcați acolo. Fără să fugim. Fără să ne grăbim, da. Nu pot să zic că e greu. Doar că trebuie să ai un pic de condiție fizică. Dacă tot urci. Da, nu-i mare diferență de nivel, dar tot urci. Seara în Sapa e o atmosferă ca de târg de Crăciun. Sunt luminițe peste tot. E o ceață și cumva îți dă așa un pic senzația de frig, dar nu e frig. Oamenii foc castane, sunt porți la proțap. Da, e muzică peste tot și lumea la terase bea cafea vietnameză la ora 8 seara. 8 seara, da. În centru, acolo lângă biserică, se adună femeile din triburi care vând suveniruri și își aduc și copii îmbrăcați tradițional care dansează. Fiecare are câte o boxă lângă el și dansează. Și bineînțeles la final cer bani. Și nu pot să zic că nu e ceva rău, că se practică asta, adică artiștii stradali fac asta. Doar că, nu știu, e un pic ciudat așa că-și aduc copii mici, foarte mici. Sunt fetițele astea mici care dansează și care în spate niște bebeluși de câteva luni, cred. Pentru că eu la un moment dat am crezut că sunt păpuși, dar nu sunt. Că i-am văzut de aproape. Deci copiii cred că au câteva luni. Și mizează așa un pic pe faptul că oamenii o să se înduioșeze și ele se plimbă printre oameni ca să vândă din nou suveniruri. Da, e foarte trist ce se întâmplă și nu-mi dă deloc așa o stare bună când văd asta, pentru că sunt oarecum exploatați copiii. Se plimbă pe străzi noaptea singuri, cu încă un bebeluș în spate. Și acum poate o să fie păreri care o să spună bine că nu le dați bani, că săraci, că s-a amărâți, dar nu e ok să se perpetueze toată treaba asta. Și pe toate site-urile vietnameze scrie să nu faci asta, să nu le dai bani copiilor, pentru că nu vor nici guvernul nu vrea să se încurajeze toată situația asta. E seară, e noapte și ei umblă singuri. Au câte 4-5 ani și mai au unul în spate de câteva luni și tot vând lucruri sau cer bani. Atmosfera așa e drăguță, pentru că simți cumva că ești într-o stațiune și Da, că e o destinație turistică. Doar că mai și partea asta urâtă a turismului, când toată lumea vrea să vândă ceva și... Sunt prea insistenți și inclusiv dacă stai la cafenea sau la restaurant la parter, vin și copiii și femeile astea și nu te lasă să mănânci. Da, intră acolo în restaurant la parter, da, și
la terasă și încearcă să vândă la oamenii care stau la terasă. Em nợ đằng sau chị ạ. Și asta zic că e un pic aiurea și probabil o să aibă de pierdut pe termen lung. Da, și e foarte luminat totul. Fiecare terasă și fiecare bar are lumini cât mai multe și cât mai Colorate. vizibile să sară în ochi să mergi direct acolo, că sunt așa terase pe mai multe etaje. De asta zic că îmi dă senzația de târg de Crăciun. 다 이런데 여행 다니고 하는데 왜 내? Încheiem aici vlogul, mulțumim că ne-ați urmărit și ne revedem în vlogul următor.